Mihai Eminescu și cumințenia Pământului stau într-o parcare de la marginea orașului Galați. Sunt din gheață, e drept, dar au atras deja sute de priviri curioase. Busturile lor au fost sculptate în blocuri mari de zăpadă de trei artiști amatori, pensionari toți trei. Au vrut nu doar să-și omoare timpul, ci mai ales să trezească tinerei generații simțul artistic și deschiderea spre valorile culturale românești. Nici nu s-au oprit bine din soarea că cei trei vecini și prieteni de o viață s-au apucat de treabă. Am zis Eminescu creangă, și dar n-am reușit pe creangă, că chestia e cu fața, cu barba, așa, și a fost mai greu de realizat. Și am renunțat și am făcut cumințenia Pământului. Cumințenia Pământului am văzut că a fost popularizat, a fost scoasă cu atâtea chestii, întrebări. Am mult antam, adică mult antam, ca așa vânzare, cum spune vecinul meu. Și postate pe televiziune, apariții la televiziune, și atunci am zis, măi, hai să facem și asta. M-am gândit așa cu mintea mea, zic să bag o mare semn de întrebare. Pentru cei care nu o cunosc, să spună întrebarea și să afle, să caute. Petru Daria are 75 de ani și a fost dintotdeauna pasionat de daltă și de ciocan. A urmat o școală profesională în prelucrarea lemnului, însă tot timpul i-a plăcut să sculpteze. De când a ieșit la pensie, bărbatul a transformat joaca în zăpadă în adevărate opere de artă, spre încântarea tuturor vecinilor. E foarte frumos, cum să... De când vă așteptăm, le-am stricat, iar le-am făcut. Foarte frumos, foarte. Eu zic, pentru noi, locatarii blocului și lângă turna aceea. Totuși, pentru unii mai puțin sensibili la frumos sau poate doar invidioși, statuile nu au fost atât de interesante. Așa că le-au stricat. Artiștii perseverenți din fire le-au refăcut în această dimineață. N-am reușit să pun capul, să-l pun bine centrat. Trunchiul era jos, capul era în altă parte, l-am găsit la nu știu câte zeci de metri. Vremea este cel mai mare dușman al acestor statuele, ar mai putea fi admirate aproximativ o săptămână, după care se vor topi, însă autorul promite că dacă va ninge din nou, le va reface. Pentru Focus, Alina Brandabur, Prima TV.